se poate. Îți dai seama, lasă ăsta, dar ce a fost pe patul ăla, pe frame-ul de la pat, unde venea salteaua. Că m-a rugat și salteaua. Uite, și aici jos are. Are numai ouă, nu? Uite, sunt și ouă de ale albe, dar sunt ouă toate. Da, și nu spun că am luat și eu și am dus și acasă acum. Deci ghinion. Da. Ghinion de ghinion. Mama. Ia să vedem pe unde mai are. Dă-o dracu că Asta trebuie să o aruncați. Uite și aici. o arunc, ce să fac? Să văd cât e una asta. Da, am făcut poza. Și pe aici pe sus. Da. Nu știu pe unde să mai. Trebuie aruncată. E capul, ia uite pe aici. A ieșit din cuib acum, Mișu, nu? Îți dai seama, a venit cu ele din camera aia. Ia uite ouăle. Uitați ouățele, toate punctele alea așa albicioase. Știu. Și uite cum fuge. Știu. Uite și aici. Și pe acolo e plin, deci dacă dai pâs la ea deoparte, e plin și acolo. Aici, uite, urme de fecale, punctulețele astea negre, vedeți? Cum au stat că era colțul ăla peste ăsta. Da. Și asta e nouă regulă. Asta e. Nu știu cât are asta. Și-au pus ouă, și-au depus ouă peste tot. Da. Ia uite. Vedeți aici? Da. La îmbinare? Uite. Ia uite-le. Ia uite-le aici. Deci știți ce au făcut? Au intrat și pe marginea asta dintre piele și textil. Le vedeți? Asta le vedeați dacă vă uitați de jos în sus, practic. Arată cu ăla. Cu lanterna. Deci dacă v-ați fi uitat de jos în sus, da? Cum era canapeaua așezută. Le-ați fi văzut, da? Da. Dar cine le vede? Mai ales. Bun. Chemați experți în dezinsecție ploșnițe. Sau intrați pe site. dezinsecțieploșnițe.ro